una pe dreapta. Hai ca și sănătoasă. Are cu două în gură asta e. Unul pe uric. Bă, dar pune contează din care pe luăm unul și îl înghitem și ne-am dus mai departe. Mai puțin. Mai departe, cam noi așa ne învârtim rău și nu zburăm. Eu aștept. Adrian, eu aștept să te 1, 2, 3. Ia uite, dar plouă Ana și... Ana. Ia te știi, doamna, am un paharul ăla. Hai, puneți paharele. Ana, să bei paharul, să îngheți paharul. Eu sunt primul la noi. Eu sunt primul. Eu sunt primul la noi. Katia, poate fac salata la o parte, ca să-ți pot câte înseamnă. Am două lucruri. Katia, eu sunt Cine Katia, eu la o Eu parte. sunt a treilea. Eu sunt a doilea. Nu mai e din... Asta e pasat. Da, nu mai vreau. Așa ai zis că nu știi. Simbolic Dar eu nu vă mă... Așa sunt, hai. Hai, eu cred că... Da, numai să nu cad Dar jos. poate de 5 ori numai. Nu, de 10. Ne vârtim 10 ori. Hai, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ei, Katia, tu la 8. 10 făcut. La 8. Așa faci, mă repede. Ana, mă repede, Ana, nu trebuie să aștept. Hai, mă repede, Ana, pierdem. Ce mă dangă? Pierde paharul, nu-i bun. Uite, mă repede. Ia, mă repede. Acolo tot învârtește, tot învârtește, tot de 10 ori. 1, 3, 4, 7, Ia la Ista. 9, 10. Hai, Marian, rupe. 7, 8, 9, Marian, hai acolo. Strugă, hai. 6, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Victor, iai-te, hai,